Salut! Călătoria noastră în Austria continuă către zona viticolă Weinviertel și Valea Vașau, pe care vi le vom prezenta în acest episod. Suntem în turnul de observație al parcului natural Blockheide, de lângă Gmünd. Această arie protejată conține păduri, pajiști, dar ceea ce o face faimoasă sunt stâncile uriașe de granit. Uriașele stânci de granit au fost sculptate de-a lungul timpului de către vânt și apă în diverse forme, aici avem o ciupercă. Voi ce ziceți? Asta este o broască țestoasă. Vezi prea des prin România sunt câmpurile cultivate cu dovleci. Austria este un producător și un consumator important de ulei de semințe de dovleac. Acesta este un ulei foarte sănătos, nu conține colesterol. Wow, este chiar adevărat! Seara am dormit lângă un Hörige austriac. Hörige este o tavernă la care se bea vin într-o atmosferă relaxată și confortabilă. Hörige este nu numai un tip de cârciumă, ci și o importantă parte a culturii austriece. Cuvântul Hörige înseamnă anul acesta, iar tradiția datează din secolul al XVIII-lea. Inițial, Hörige erau localuri mici la marginea viilor în care vinul casei putea fi însoțit de mâncăruri simple, brânzeturi, mezeluri de casă, salată și pâine. În prezent, denumirea de Hörige poate fi folosită și pentru bufete sau restaurante cu meniu à la carte, care pot fi situate în oraș, departe de vii. Denumirea similară de Buschenschank, atribuită unor taverne mai mici cu activitate sezonieră, este legată de tradiția de a agăța la intrare o crenguță de brad, Buschen, pentru a arăta că localul este deschis. Fiecare Hörige sau Buschenschank are atmosfera sa unică, mese de lemn sau băncuțe lungi așezate în grădină, sub nuc, ce își așteaptă oaspeții să deguste vinul, de obicei, numai vechi de un an, sau șturmul, adică tulburelul, cu aspectul său de nor de furtună. Noi preferăm tavernele mici, deschise toamna, câteva săptămâni pe an, pentru a goli butoaiele și a face loc vinului nou. Amplasarea în vii și pozele de familie ale generațiilor care au continuat să facă vin de-a lungul timpului fac parte din farmecul lor. În ele, te poftesc tatăl și mama de 50-60 de ani, ajutați de copii ajunși pe la 25-30. Recunoști ușor conexiunea dintre vie, oameni, vin și bucatele de pe masă. De obicei, interacționez cu tinerii, care îți descriu cu entuziasm vinurile lor, dar la plecare, cei mai în vârstă mulțumesc pentru puțini bani lăsați, dar care ajută la perpetuarea tradiției. Am fost plăcut surprinși că lângă acest Hörige am găsit și o moară de vânt tradițională, singura moară de vânt din Austria încă funcțional. De altfel, tot aici, o altă surpriză, a fost și ruta Via Slavorum, o rută de pelerinaj care urmărește drumul Sfinților Kiril și Metodiu din Cehia până în Italia, trecând prin Austria. Sfinții Kiril și Metodiu sunt cei care au inventat alfabetul kirilic. În spatele meu este zona viticolă Reds, partea regiunii Weinviertel, vestită pentru producția de soiuri albe, Riesling, Grunel Veltliner și localul Weinviertel. Thank you.
viticole, fiecare sat are aleea sa cu pivnițe de vin, Kellergas. Orașul Reds este faimos pentru pivnițele săpate sub casele locuitorilor. Acestea sunt organizate într-o rețea de aproximativ 20 de kilometri și o adâncime de până la 30 de metri. Bună dimineața! Am înoptat în parcarea pârtii de schi Iaurling. Suntem la o înălțime de aproximativ 950 de metri. Avem în vedere panoramica asupra Austriei Inferioare și a Văii Vașau. În Valea Vașau vom merge astăzi. Este una dintre cele mai importante zone viticole ale Austriei, chiar dacă are o lungime de doar 36 de kilometri. Sperăm ca vremea să țină cu noi, să vă putem arăta și vouă orașele pitorești din această zonă și terasele viticole. Valea Vașau a fost inclusă în lista monumentelor UNESCO în anul 2000 pentru importanța sa istorică, arhitecturală și culturală. Localitățile din această vale datează din secolul al XI-lea și al XII-lea, arhitectura rămânând în mare parte neschimbată. Umiditatea asigurată de Dunăre, numărul mare de zile însorite și nopțile rocoroase fac ca în Valea Vașau condițiile pentru cultivarea strugurilor și vinificație să fie ideale. Putașii de vie au fost aduși în Valea Vașau de către romani. Acum aproximativ 1000 de ani, călugării au construit aceste terase din piatră. Pietrele sunt așezate una peste alta, fără a folosi mortar. Această metodă de construcție contribuind la drenarea apei de pe terase. De asemenea, ele înmagazinează căldură în timpul zilei și o eliberează în sol noaptea, împiedicând astfel înghețul. Tell your friends I will be just fine. Don't need no therapist. There's nothing like wine. Vă mulțumim că ne-ați urmărit și în această săptămână. Nu uitați să ne dați un like, un share și să vă abonați la canalul nostru. Pe curând! I'm not angry, I got better things to do.